Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou episod pe canalul Autopov. Numele meu este Dănuț și astăzi avem în față un Nissan Leaf din anul 2019, o mașină care este total electrică. Din păcate, vremea de astăzi nu este destul de prietenoasă cu noi și vom încerca să facem cât mai rapid un tur al mașinii. Aceasta este cheia, butonul de închis, deschis, alarmă și cel pentru portbagaj. Această mașină vine echipată cu lumini full LED. Această bandă ce este lumina de zi și farurile ce sunt și ele tot de tip LED. Și în partea din stânga avem becul pentru semnal. Mașina mai vine echipată și cu senzor de parcare pe față și ulterior luminile și proiectoarele în partea de jos a mașinii. În partea din față mai putem observa acest ornament care, din punctul meu de vedere, arată destul de bine și emblema Nissan în față. Aici avem mufa de încărcare. Se deschide din interiorul mașinii apăsând acel buton. Dacă ne uităm, avem două mufe. Aceasta este o mufă Type 2 și o mufă cea demo pentru încărcare. Mufa Type 2 suportă o încărcare de până la 6,6 kW pe oră. Acesta este locul unde noi putem să încărcăm mașina. Dacă ajungem în partea de lateral, mașina, din punctul meu de vedere, arată destul de bine. Măsoară undeva la o dimensiune de aproape 4,5 metri. Jantele au o dimensiune de 215/50 R17. Arată destul de bine în această configurație. Mai putem observa și logo-ul cu Zero Emission, care ne spune faptul că mașina este full electric. Ajungând în partea din spate, luminile de semnalizare ce sunt pe halogen și acest stop care, după părerea mea, arată destul de bine. Denotă o notă de sportivitate a mașinii. Deschidem și portbagajul. Din punct de vedere al spațiului în portbagaj, pentru o astfel de mașină este destul de spațios. Volumul minim al portbagajului măsoară undeva la 450 de litri, dacă nu mă înșel, sau undeva la 470 de litri. În orice caz putem adăuga lejer un geamantan sau ghiozdane, bagaje, de ce avem noi nevoie. Să ne urcăm și în partea din spate a mașinii. În spate mașina este destul de confortabilă. Mașina vine echipată cu această piele de culoare neagră. Un interior care, după părerea mea, țin să precizez că arată destul de bine. Cotiera la fel este în piele. Din păcate nu avem o cotieră pentru pasagerii din partea din spate a mașinii. Spațiul la cap am destul. Este destul de confortabilă. Pentru un drum destul de lung, eu zic că este o mașină destul de spațioasă, având în vedere locul din spate al pasagerilor. După cum am spus, din exterior, vremea este destul de răcoroasă. Aproximativ 1,2 grade bate vântul și plouă.
iar nu putem să insistăm așa mult pe partea de exterior al mașinii, dar în orice caz am făcut un walk-around destul de rapid. Ne-am dat seama cum arată mașina, designul și cu ce dotări vine. Mașina mai vine și cu opțiunea oglinzilor ce se pliază automat. Și bineînțeles și cu dotarea keyless entry și keyless go. Dacă avem cheia în buzunar, putem să apăsăm pe acest buton și mașina se deschide și noi ne putem urca la volan. Să intrăm și în partea de interior al mașinii. De aici mașina se pornește, să o opresc eu acum fiindcă ea era pornită. Am apăsat butonul de pornire. Observăm, display-ul este unul, în partea din stânga avem display-ul de tip digital și în partea din dreapta avem display-ul de tip analog. Acesta este schimbătorul, care după părerea mea este destul de interesant, un cap de extraterestru. Dacă dorim să introducem mașina în drive, luăm stânga de el și dăm în jos și în modul marș arier, aer, și mașina a intrat în marș arier. După cum putem observa, mașina vine în dotare cu un sistem destul de eficient de parcare. În partea din stânga avem un afișaj ce ne poate ajuta să parcăm mult mai ușor mașina, cameră și aceste linii de ghidaj, și în partea din dreapta avem și un sistem, să zic eu așa, un 360, ce putem observa obstacolele ce sunt în jurul mașinii. O opțiune destul de utilă, mai ales în traficul aglomerat din orașe. Ne-am pus cu mașina în mișcare. Mașina este destul de... Țin să precizez că la interior am mers ceva timp cu mașina și mi se pare că este destul de silențioasă. Să dau eu drumul și la ventilație. Acesta este butonul de auto, dar face destul de mult zgomot, așa că voi seta eu manual puterea ventilației din aceste două butoane. După cum spuneam, mașina este destul de silențioasă în interior. Nu se aud destul de mult zgomotele urbane. Din punct de vedere al performanțelor, această mașină dezvoltă o putere de 150 de cai putere, cu o baterie de 40 de kW. Dacă stăm să ne gândim, acești 150 de cai sunt electrici și mașina chiar trage foarte bine. Face suta undeva la 7,9 secunde declarată de producător. Este destul de confortabilă. Mașina mai vine cu dotarea încălzirii în volan. Este destul de utilă, mai ales iarna, cum în momentul de față este destul de frig afară. Avem 1 grad, după cum ne arată termometrul. Și este destul de bună această dotare. Volanul, din punct de vedere, volanul se ține destul de bine în mână. Este și puțin sportiv. Observăm această teșitură jos, în partea de jos a volanului, care mizează puțin pe sportivitate. În general, această mașină nu mizează pe sportivitate. Ea este mai mult orientată către confort. Apăsat pe butonul de încălzire al volanului, observăm că volanul este deja destul de cald și plăcut la atingere. În partea din stânga, dacă ne uităm noi, avem mai multe opțiuni. Avem, spre exemplu, putem merge la Driver Assistance și aici găsim Steering Assist-ul, care este pe on, lane. Mașina vine în dotare și cu funcția de lane assist.
ține singură banda dacă sunt marcaje pe șosea. Și blind spot este acea asistență la unghi mort care ne ajută dacă noi avem o mașină în oglindă, nu în oglindă, în paralel cu noi și noi nu o vedem, mașina ne avertizează și ne spune că avem un obstacol în stânga. Și funcția de frânare de urgență este pe on. În caz că autoturismul din față frânează și noi nu suntem atenți, mașina ne poate salva de un posibil accident. Și funcția de recunoaștere a semnelor de circulație. Este o mașină destul de dotată, după părerea mea. Ce mai avem aici în partea de interior al mașinii? Mai avem butonul de eco. Dacă îl apăsăm, mașina ne ajută foarte mult pe noi să scoatem un consum mult mai bun de combustibil. De energie, să spun așa. Și acest buton de eco mai vine urmat de această funcție de e-pedal. Este o funcție ce este pusă pe mașinile electrice. Acum această funcție este pe modul off, dar noi dacă acum l-am activat. Noi să spunem că mergem, acum avem o viteză de 50 de km pe oră și am luat piciorul de pe accelerație. Mașina putem observa că frânează destul de agresiv. Am luat piciorul în accelerație, mașina frânează. Dar eu nu am apăsat pe frână sau o altă chestie, doar ea ne ajută mașina să fie mult mai eficientă, să spun așa. Uitați cum eu am luat piciorul de pe accelerație și mașina a frânat singură la semafor. În orice caz, este o funcție destul de bună, dar eu l-am dezactivat, dar necesită puțin timp de acomodare, fiindcă mașina te surprinde de foarte multe ori. Tu când iei picior din accelerație, ea te surprinde de cele mai multe ori și ai nevoie de o acomodare pentru a te obișnui cu acest sistem de e-pedal. Mai ales că ne ajută foarte mult din punct de vedere al consumului de energie. Aici avem în partea centrală, avem sistemul de infotainment al mașinii. Dacă apăsăm pe meniu, este un sistem tactil. Putem umbla, răspunde destul de bine la comenzi. Aici avem mai multe butoane, spre exemplu să navigăm, să setăm modul noapte sau zi, butonul de hartă, butonul de meniu, cameră și avem și telefon și funcția de Bluetooth la telefon. Ce opțiune a mai fost, se mai putea pune pe această mașină, era opțiunea de oglindă, oglinda aceea de tip Smart View. Dacă aveam un buton aici sub oglindă și practic în partea din spate a situată o cameră ce ne putea ajuta pe noi să observăm ce se întâmplă în spatele mașinii. Până la urmă ce face și această oglindă. Dar să spun că era oarecum utilă dacă în spate aveam un pasager și oarecum ne împiedica vizibilitatea din spate a mașinii. Dar din păcate această mașină nu vine în dotare cu această opțiune. După cum am spus, mașina se conduce foarte ușor, este destul de manevrabilă. Plus că calitatea materialelor este una chiar bună. Aici mașina vine îmbrăcată cu piele și fața de ușă la fel este din piele, care
În punctul meu de vedere este destul de plăcută la atingere și volanul ulterior este la fel, și el îmbrăcat în piele. Am fi încercat câteva accelerări, dar oricum nu sunt foarte utile, ținând cont că mașina se duce destul de tare, ținând cont că are undeva la 150 de cai. Pe această mașină a fost implementat acel sistem de motor fals, să spun așa, să fie auzit mult mai ușor de pietoni, fiindcă știm cu toții că atunci când conducem o mașină electrică suntem mult mai greu de auzit în trafic de către pietoni, din ciuda faptului că efectiv nu se aude mașina, nu se aude un motor. Să ne dăm seama că este o mașină în spatele nostru. Mașina este destul de stabilă pe curbe. S-a încălzit destul de tare volanul. Acum am băgat accelerație la podea, mașina urcă efectiv foarte repede, surprinzător de repede. Vizibilitatea în interiorul mașinii este destul de bună. Parbrizul, putem observa, este destul de mare, ne conferă o vizibilitate destul de bună, dar bordul este foarte, foarte lung în față. O să oprim opțiunea de încălzire a volanului, fiindcă dacă se încălzește destul de tare se încinge și nu prea mai poți să ții mâna pe el. Da, mașina chiar accelerează destul de bine și puterea este livrată instant. Cum ai apăsat pe accelerație, mașina imediat răspunde. Nu avem acel turbo lag, nu avem acel delay cum avem pe mașinile unde avem o turbină. Mai avem și încălzirea în scaune. Acum ea este dată pe low. Putem să o dăm și pe high dacă dorim să se încălzească mult mai repede. Aici avem parasolarul, unul destul de mare, dacă îl trag nu prea mai văd nimic, și oglinda. Și ea este una destul de mare. Da, mașina chiar este o plăcere să o conduci. Este destul de silențioasă. Chiar nu am ce să-i reproșez pe această temă. Plus că este surprinzător de confortabilă.
Consumul al mașinii declarat de producător este undeva la 20 de kW pe 100 de kilometri. Cam acolo este declarat consumul. Eu nu am apucat să merg foarte mult cu mașina, dar cam aceasta este valoarea pe care producătorul o declară. Și din ce am înțeles eu, această mașină nu vine în dotare cu acel sistem de răcire sau încălzire al bateriilor. Oarecum acel sistem păstra o temperatură optimă pentru baterie, mai ales atunci când noi o încărcam. Adică dacă bateria era rece, noi atunci când încărcam bateria, noi aveam nevoie de o mai multă energie pentru a face acest lucru, dar mai ales și atunci când este frig afară, cum este acum în momentul de față, și bateriile nu erau la o temperatură ideală de funcționare. Aveam un consum mult mai mare de energie. Dar oarecum nu-mi explic cum această mașină, chiar dacă nu are acest sistem în dotare, ea reușește să mențină o temperatură destul de optimă al bateriilor. Aici mai putem observa sistemul de mentenanță, dacă presiunea în anvelope este în regulă, și mai avem și funcția de ESP, care, bineînțeles, o avem activă. Pentru mașina avea o mult mai bună aderență. Bun, prieteni, cam atât și cu videoclipul de astăzi. Dacă v-a plăcut mașina și ceea ce v-am prezentat, mai ales această perspectivă de tip POV, să observați și voi ce se întâmplă în trafic și până la urmă perspectiva reală a șoferului. Nu uitați să apăsați pe butonul de like dacă v-a plăcut acest videoclip, să dați un share mai departe, să vadă și prietenii voștri și totodată dacă doriți să apăsați pe butonul de subscribe, deoarece pe mine mă ajută foarte mult. Până data viitoare, să auzim numai de bine și vă urez multă sănătate. La revedere!